Cred că visul nostru s-a împlinit. Domnia sa, domnul Dan Diaconescu, are sarcina să-și respecte cuvântul și așa cum l-a promis, nu ne va trăda. V-aș ruga să îi permiteți să înainteze, să urce pe scenă, să-l vadă și cei care sunt în rândurile din spate, că este viu și este sănătos. La mulți ani, multă sănătate și curaj, domnul Dan! Microfoane. Să rămână doamna Man. Stimă domnul Condurățeanu, vă mulțumesc tuturor pentru că nu m-ați uitat, pentru că m-ați primit într-o vizită anunțată așa din scurt. Vreau să vă spun și dumneavoastră că alaltăieri eram în Italia, ca mulți dintre dumneavoastră, ca multe rude de la dumneavoastră. Sunt în Italia, trăiesc în Italia de aproape un an de zile, din cauza ciocoilor din România, care mi-au închis toate televiziunile pe care le înființasem aici. Să rămână. Mulțumesc mult. Aveți copii foarte frumoși, aveți nepoți foarte frumoși și pentru ei trebuie să încercați împreună cu mine, împreună cu Simona Man, împreună cu Liliana Mincă, împreună cu Florin Condurățeanu, împreună cu deputatul dumneavoastră Adrian Diaconu și mai ales cu senatorul dumneavoastră Iovescu, cel mai fidel senator al nostru. Trebuie să încercați, spuneam, împreună pentru copii și pentru nepoți să salvați această țară cât mai poate fi salvată. Să începem de undeva, data cea mai apropiată ar fi 25 mai. Pe 25 mai ar trebui să ieșiți la vot împreună cu vecinii, cu rudele, cu prietenii, cu toți cei pe care îi cunoașteți și pe care nu îi cunoașteți. Să anunțați din vorbă în vorbă, ei să anunțe și ei mai departe. În primul rând că sunt alegeri, în al doilea rând că eu candidez aici la Lugoș pentru prima oară, fiindcă pe buletinul de vot, la poziția întâi, veți găsi numele meu, Diaconescu Dan Cristian, cum mă cheamă pe mine în întregimea numelui, dar fiecare dintre dumneavoastră sunteți un Dan Diaconescu, poate chiar mai deștept, mai bun, mai învățat decât mine, mai înțelept. Și fiecare dintre dumneavoastră trebuie să-i convingeți pe semeni să ia o decizie importantă, să iasă la vot, să caute poziția 15 pe buletinul de vot și în felul ăsta să terminăm odată cu cei care v-au făcut foarte mult rău în ultimii 25 de ani. Acum 2 zile au venit la Roma și mi-au spus, cei care astăzi vă conduc, cei care astăzi ne conduc, și mi-au spus că dacă am curajul să calc în România, o să mă aresteze pe loc. Iată că nu m-au arestat, n-au avut ei curajul să facă asta și cred că le e frică de noi și dumneavoastră trebuie să fiți conștienți de asta, că au început să le fie frică și avem o vorbă, aveți o vorbă, de ceea ce ți-e frică nu scapi.
și eu sper că acești bandiți să nu scape mai devreme sau mai târziu decât de dumneavoastră. Eu aș vrea ca dumneavoastră să veniți la putere, să le luați totuși averile ilicite pe care ei le-au dobândit ilegal în ultimii 24 de ani, să le împărțiți între dumneavoastră și sigur să reconstruiți, să reinvestiți, să refaceți fabricile și uzinele și locurile de muncă pe care le aveați și, într-un final, să vă chemați rudele din străinătate acasă și să redeveniți familii fericite și mai ales prospere. Eu vă mulțumesc oricum anticipat pentru felul dumneavoastră de a fi și pentru felul în care ați stat aproape de noi, chiar dacă poate n-ați mai știut nimic de mine în ultima vreme, și doar atât să vă întrebați, oare de ce ne-au închis televiziunea, oare de ce nu ne lasă să ne manifestăm, oare de ce închid secțiile de vot din străinătate, fiindcă în Italia au închis 41 de secții de vot din 56, fiindcă auziseră că toți românii din străinătate au trecut deja de partea noastră, oare de ce încearcă să facă toate aceste piedici? A venit un alt ciocoi la Roma, a venit la Vatican acum 2 luni de zile și mi-a spus clar în față: domnul Diaconescu, dacă nu face alianță cu mine, cineva mare de tot din țara asta pe care îl urăște tot poporul, dacă nu face alianță cu mine, te voi condamna la închisoare. Dacă faci alianță cu mine, te voi achita. Și am răspuns negativ, am spus că nu mă aliez cu nimeni, doar cu poporul meu, și răspunsul a fost, într-adevăr, a doua zi am fost condamnat la închisoare, la 3 ani cu executare. Asta se întâmplă în România, pentru că eu nu am vrut și nu voi vrea niciodată să dau niciun fel de vot la PDL, niciun fel de vot la PSD, niciun fel de vot la PNL, ci tot timpul să fim doar cu dumneavoastră, să ținem doar cu dumneavoastră. Printre noi au fost și mulți care au trădat în ultimii 2 ani, dar sunt foarte puțini în comparație cu dumneavoastră, cu ceilalți. Din 1.300.000 de români care au fost de partea noastră în decembrie 2012, într-adevăr ne-au trădat ceva parlamentari din Parlamentul României, oameni pe care dumneavoastră i-ați votat cu sufletul și cu inima. Dar asta înseamnă că noi, cei care am rămas, ne vedem de principiile noastre și înseamnă că împreună cu dumneavoastră chiar vom deveni o forță, de vreme ce toți se tem de noi și toți nu știu cum să lovească noi, cum să încerce să ne destrame, cum să încerce să ne desfințeze. Noi promovăm, după cum vedeți, femeile. Suntem singurul partid condus de o femeie, de Simona Man aici alături de mine. Suntem singurul partid care avem în Parlament o femeie luptătoare, Liliana Mincă, care ați văzut bate 10-15 bărbați deodată și e tot timpul alături de mine, doamna noastră de fier. Suntem singurul partid care avem oameni cu suflet și cu mare patriotism în ei, cu mare românism, cum este aici Florin Condurățeanu, poate cel mai mare patriot al țării. Și suntem oameni care, cel puțin în zona asta, aici, în zona asta superbă a României, avem parlamentari extrem de fideli, extrem de loiali, extrem de corecți, cum v-am spus, sunt Adrian Diaconu și domnul Iovescu. Fiecare dintre dumneavoastră, presupun că sunteți la fel, nu vă cunosc chiar pe fiecare în parte, dar vă simt că sunteți exact ca și mine, oameni din popor, oameni de la talpa țării care ați vrut sau vreți să faceți ceva în țara asta, care nu ați fost sau nu sunteți lăsați, dar care împreună trebuie să vă uniți, împreună, repet, cu toți cei care poate niciodată n-au vrut să iasă la vot, poate care niciodată n-au încercat să voteze, poate au fost dezamăgiți de tot ceea ce s-a întâmplat sau tot ceea ce se întâmplă, dar pe toți trebuie să-i convingeți, să le dați un pic de optimism și un pic de speranță. Fiindcă nu trebuie să-i lăsați pe hoții de vise să vă fure în continuare visele, pe toți cei din Parlamentul României, din Guvern și de la președinție. Și am să vă rog și pe dumneavoastră, cât o să vă mai vorbească poate ceilalți colegi de-ai mei și cât o să mai stăm aici în mijlocul dumneavoastră, să-mi dați, dacă aveți la îndemână, pe mici bilețele de hârtie, pe mici bucățele de carton sau eu știu ce aveți pe la dumneavoastră, dacă aveți și un pic sau un creion, micile sau marile dumneavoastră dorințe sau vise, însoțite de un nume, nu trebuie să fie numele de familie, un nume, orice nume și un număr de telefon. Și eu am să strâng toate aceste bilețele ale dumneavoastră, toate aceste dorințe ale dumneavoastră și am să încerc să împlinesc cât mai multe dintre ele până să câștigăm alegerile și, desigur, dacă le-am și câștiga, chiar o să putem să le împlinim pe toate. Acum facem și noi din puținul nostru tot ceea ce putem, ce ține de noi și, sigur, împreună cu toți prietenii mei din străinătate, din Occident și mai ales cu prietenii din România, încercăm să vă împlinim aceste mici bucurii, aceste mici vise pe care presupun că le aveți. Vă mulțumesc încă o dată tuturor, Hristos a înviat și să ne auzim numai de bine. Bună ziua și bine v-am regăsit!
Că știți că mă uitam de aici, de pe scenă și mă gândeam în urmă cu 2 ani de zile, cu 3 ani de zile, când am fost în campania de la alegerile locale. Și mă gândeam la tot ce au încercat acești politicieni să inducă faptul că partidul nostru este în disoluție. Așa arată un partid în disoluție, într-un eveniment pe care l-am anunțat din mers. Nu vă supărați, dar noi cred că suntem mai uniți ca niciodată, suntem din ce în ce mai mulți și eu sunt convinsă că ne vom arăta tuturor că suntem cu adevărat o forță. Sunt convinsă că cu toții veți ieși la vot pe data de 25 mai. Sunt convinsă că vă veți suna și rudele, și vecinii, și prietenii și veți ieși la vot. Și veți vota pe PDD cu suflet de român. Doamna președinte, am fost primiți aici așa cum mi-am dorit. Trebuie să le spunem Hristos a înviat tuturor celor care sunt aici, să le mulțumim pentru primire. Eu știu că moldovenii sunt foarte primitori, dar mi-ați demonstrat că și dumneavoastră aici la Lugoj sunteți extraordinari. Susțin candidații noștri ai pe PDD-ului la alegerile europarlamentare. Astăzi suntem aici pentru că pe 25 mai avem un test extrem de important pentru noi pe PDD-știi, pentru noi oamenii simpli, pentru că asta suntem noi. Eu sunt un om simplu, la fel ca dumneavoastră. Mama mea, bunica mea așteaptă de la noi, de la PPDD, o schimbare. Schimbarea doar noi putem să o facem. Pe 25 mai trebuie să punem ștampila pe poziția 15 pe buletinul de vot. De 2 ani și jumătate sunteți conduși și suntem conduși de niște șmecheri. Au plecat cei de la PDL și au venit cei de la USL, USD, ce ori mai fi ei. Noi în Parlamentul României am rămas cei mai puternici. Cei mai puternici senatori, cei mai puternici deputați. Când ne-am dus acolo, ne-am dus cu voturile noastre. Cei care au plecat, nu au plecat cu voturile noastre, au plecat doar cu o cartelă de vot în buzunar. S-au vândut. Noi nu ne-am vândut, am pus în aplicare toate promisiunile făcute de Dan Diaconescu, de Simona Lisman, de Liviu Robert Neagu, de Radu Orzață, de Eduard Dumitrașcu, cei care candidează la europarlamentare, cei care au înființat cu noastră partidul ăsta. Am propus legi pentru noastră, pentru copiii noastră. Am cerut majorarea alocației de stat pentru copii. Cine credeți că a votat împotrivă în Senat? USL-ul, PSD, PC, UNPR, UDMR, PNL. Ei au votat împotrivă și acum vin să vă ceară votul. Nu le dați votul, dați votul pe PDD-știlor pentru că copiii noștri nu au culoare. Indiferent din ce partid fac ei parte, noi când ne-am dus în Parlament, ne-am dus pentru toți copiii României și am cerut majorarea alocației de stat pentru copii. Ori ei nu au votat-o. Vă prostesc din 4 în 4 ani, din 5 în 5 ani. De data aceasta aveți posibilitatea să dați votul noastră unui partid serios, chiar dacă au încercat să ne distrugă. Am rămas noi, dumneavoastră și toți cei care vă reprezintă în Parlamentul României. Haideți să-i trimitem în Parlamentul European pe Dan Diaconescu, pe Simona Lisman, pe Diana Voiculescu, pe Liviu Robert Neagu, pe toți cei care au înființat acest partid. Vă așteptăm pe 25 mai la vot, în număr cât mai mare, pentru că nu or să poată ei fura cât putem noi vota. Vă pup! Vă pup pe suflet! Îmi amintesc și eu, lugojenii, îmbrățișându-ne și noi îmbrățișându-i pe lugojeni când eram singurul partid, Diaconescu pe PDD, care aveam curajul să mergem în fiecare colțișor de țară și să auzim oftatul românilor și să-i auzim rugându-ne, aduceți-ne acasă copiii. Și era orașul ăsta frumos al dumneavoastră încărcat de istorie, Timișul, curgând, trainic și majestos, și lugojenii care prin treaba pe care au făcut-o în fiecare zi au ținut pe umeri România asta. Vreau să vă spun și să vă rog, nu e senin
cerul țării. Sunt lucruri care... Uitați cum îmi sună telefonul. Treceți batalioane române, Carpații. Bun, vreau să vă rog să țineți minte un singur lucru, că România are pericolul imediat și în Parlamentul Europei trebuie să ajungă niște patrioți, niște oameni cu sufletul dedicat neamului nostru și cu gânduri revoluționare, deștepte și care au rodit până acum. Vreau să vă spun, europarlamentarii de până acum, ați auzit vreunul ridicându-se în Parlamentul, în Consiliul Europei, cu fruntea sus și apărând neamul românesc? Nimic, au stat ca niște șoricei care ridicau mâna ca niște birocrați, o adunătură. În momentul în care veți vota pe 25 mai, teribila garnitură a PPDD-ului, Dan Diaconescu, Simon Aman, toată numai suflet și inteligentă prim vicepreședinta Diana Voiculescu, pe Liviu Neagu, secretarul general al partidului, pe Orzață, pe Dumitrașcu, ei se vor duce mândri că sunt români și vor ridica glas acolo, spunând că România nu este o țară de margine de Europa, pentru că ea a făcut istorie și a ținut pe umeri vândută lui Stalin liniștea Occidentului. Eu vreau să vă spun că astăzi mă gândeam, Diaconescu pe ce a pus mâna a inovat. Toate inovațiile în materie de ziare independente și tinerești, Jurnalul Național și tot invenția lui Diaconescu, prima televiziune cu adevărat românească curajoasă, care nu a sub de la ugerul statului, OTV-ul, Diaconescu, tot ce a făcut cu minte scotocitoare, venind dintr-o familie unde e sânge de patriotism. Vreau să vă spun că noi, apărați într-un fel acum de prezența scutului american, tatăl lui Dan Diaconescu, colonelul Nicu Diaconescu, și la 80 și ceva de ani, după ce a fost șef la Deveselu, scria la NATO, scria la Obama, veniți la Deveselu. Eu vreau să vă spun, băteam țara în mașină cu Simon Aman, cu Liviu Neagu, cu Orzață, cu Dumitrașcu, cu Fenechiu și cânta la bord, nu uita că ești român, iar noi lăcrimam toți. Cum să nu trimiteți așa ceva? Să reprezinte România și Lugojul. Țineți minte la 25 mai, votând acești oameni curați și cu inimă dăruită dumneavoastră pe PDD-ul, veți face dreptate de istorie modernă. Vă mulțumesc tuturor. Vă reamintesc că tot în 25 mai o să fie și alegeri parțiale aici pentru un colegiu parlamentar, dar și la o primărie din Timiș. E vorba de primăria din Cârciova, de domnul Costea, care e candidatul nostru de acolo. O să rog și pe el câteva secunde să vă atrag atenția. Bună ziua! Hristos a înviat! Costea Marian mă numesc. În data de 25 mai, pe lângă alegerile de europarlamentari, vor fi și alegerile pentru primăria Criceva. Alături de echipă și de Dumnezeu vom câștiga primăria. Vă mulțumesc! Și Daniel Fenechiu, eu sper ca el să fie ministrul justiției în scurtă vreme în România și să se facă justiție adevărată și cei care v-au furat să plătească, iar cei nevinovați să iasă din închisoare. Eu sper ca imediat după aceste alegeri Gigi Becali să fie liber și Traian Băsescu în pușcărie. Mulțumesc mult de tot, să ajutăm pe toți ceilalți, să ne ajutăm unii pe alții și să învingem într-un final. Daniel Fenechiu, spuneam, e chiar aici alături de mine, la Lugoj, între dumneavoastră, omul care sper eu să împartă dreptatea în numele dumneavoastră în scurtă vreme în fruntea acestei țări. Totul depinde de felul în care veți vota pe 25 mai și mai ales pe 2 noiembrie, când se va disputa președinția țării. Bună ziua și vă mulțumesc că sunteți foarte mulți aici.
Mizăm pe votul dumneavoastră, așa cum am mizat și n-am greșit la alegerile locale, cum am mizat și n-am greșit la alegerile parlamentare. Și pentru toate aceste lucruri noi vrem să vă mulțumim. Așa cum bine a spus Liliana Mincă, cei care ne-au trădat și care v-au trădat, mai ales pe dumneavoastră că le-ați dat votul, n-au plecat cu altceva decât cu cartela de vot și cu oprobiul dumneavoastră. Sunt convins că a doua oară, când veți vedea pe buletinul de vot un trădător al PPDD-ului, nu-l veți vota indiferent ce v-ar promite, pentru că este cât se poate de evident că un om care v-a trădat idealurile, care v-a trădat aspirațiile și care v-a trădat cuvântul pe care vi l-a acordat, nu este altceva decât un nemernic. Poftim? Sunt și din păcate vor mai fi. Problema cea mai importantă este să căscăm foarte bine ochii, să învățăm din greșeli și acolo unde aveți informații în legătură cu lucruri de astea care se întâmplă, să informați pe cei din conducerea județeană, pe cei din conducerea națională, că de foarte multe ori vigilența dumneavoastră este mai bună decât ceea ce putem noi să aflăm, că nu întotdeauna cunoaștem foarte bine realitățile locale. Eu vă mulțumesc că sunteți foarte, foarte mulți. Vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru PPDD. Vă asigur că grupul parlamentar PPDD vă reprezintă interesele. Liliana Mincă v-a spus doar câteva din lucrurile pe care le-am promovat. V-a povestit despre inițiativa noastră să mărim alocația de la 42 la 200 de lei. Avem foarte multe proiecte. Suntem singurul partid care avem o inițiativă legislativă împotriva exploatării gazelor de șist prin fracturare hidraulică. Toți vin și spun că nu sunt de acord, dar nimeni n-a avut curaj să semneze o propunere legislativă. Suntem singurii care avem o inițiativă legislativă împotriva exploatării cu cianur la Roșia Montana. Suntem singurii care ne gândim la faptul că dacă nu avem grijă de mediu, viitorul copiilor noștri este în pericol. Suntem singurii care am propus ca în Constituția României și am reușit să includem în proiectul de revizuire al Constituției să se instituie principiul bunei guvernări. Principiul bunei guvernări, despre care dumneavoastră nu știți multe, înseamnă că în momentul în care faci o cerere la autoritate publică, ți-o rezolvă când vrea el. Principiul bunei guvernări înseamnă că dacă te duci la primărie și nu ești tratat cum trebuie, să ai o cale de atac împotriva celui care, pe lângă faptul că îți ia banii, își bate joc de tine, te ține să aștepți și fără să-i dai pe șcheșul, nu se rezolvă absolutamente nimic. Da? Suntem singurul partid care am propus ca traseiștii politici să fie dați afară din Parlament, pentru că trădătorii n-au ce căuta în Parlament. Și în fine, suntem un singur partid care am propus ca să fragmentăm această clasă politică, să desfințăm profesia de politician, adică cine a avut 2 mandate în orice calitate, primar, președintele Consiliului Județean, deputat sau senator, să-i lase și pe alții mai tineri în locul lor. Pentru că ne-am săturat ca de 20 de ani să fie aceleași moace care sunt la al 5-lea mandat, la al 6-lea mandat și care cu 100.000 de puișori câștigă alegerile. Avem acum un exemplu cât se poate de clar, vedeți la televizor, un mare baron, da, astăzi la PMP, care urmează să fie trimis în judecată pentru că și-a câștigat alegerile cu 60 de tone de pui sau cu alte lucruri. În situația în care un șmecher la dumneavoastră va veni cu pui și cu alte lucruri, recomandarea mea e, dacă nu aveți stăria să le dați cu puiul în cap, luați-le puiul și votați pe PDD. Vă mulțumesc tuturor! Mulțumesc tuturor prietenilor mei de aici din Lugoj, vă mulțumesc la fiecare în parte, vă mulțumesc pentru visele și dorințele dumneavoastră pe care mi le dați și vă voi anunța tot timpul, din săptămână în săptămână, din lună în lună, în momentul în care voi strânge 5 milioane de asemenea dorințe, 5 milioane de visuri, înseamnă că România se va salva, înseamnă că vom câștiga alegerile din acest an și înseamnă că dumneavoastră chiar veți avea o viață mai bună. Să nu uitați niciodată cele 100 de măsuri concrete pe care PPDD le promovează, dar nu le poate pune în aplicare de 2 ani de zile, fiindcă alții sunt la putere. Să nu uitați că în România taxele și impozitele ar trebui să fie puține și mici, nu multe și mari cum sunt astăzi. Să nu uitați că în România, mai devreme sau mai târziu, pensiile minime ar trebui să fie la 400 de euro, atât cât sunt la nivelul Uniunii Europene o pensie minimă, iar salariile minime ar trebui să ajungă la 500 de euro, așa cum sunt deja în multe țări ale fostului bloc comunist. Mai devreme sau mai târziu în România
trebuie să se întâmple acest lucru, trebuie ca fiecare pensionar să aibă o viață decentă și trebuie ca fiecare salariat să aibă un minim de nivel de trai, adică de 500 de euro pe lună. Lucrurile astea nu se pot face decât în felul următor: să-i dăm jos pe bandiții care guvernează în acest moment și să luăm puterea împreună și să împărțim bogățiile solului și ale subsolului și să facem locuri de muncă și toată plus valoarea să ajungă în buzunarele dumneavoastră și nu în buzunarele ciocoilor. La revedere, pe curând, al dumneavoastră Dan Diaconescu vă mulțumește profund. Merge microfonul. Și noi vă mulțumim. Dan Diaconescu, Dan Diaconescu, Dan Diaconescu, Dan Diaconescu, Dan Diaconescu, Dan Diaconescu, Diaconescu președinte, Diaconescu președinte, Diaconescu președinte. Vă însoțim. Schimbarea Constituției, domnul Diaconescu, care să umplați? Ne-ați păsat? Vedeți? Fiecare își dorește să-și apropie sufletul de dumneavoastră. Dumneavoastră sperăm să ajungeți acolo unde trebuie și puteți să ne ajutați. Această dorință. Noi vă urăm drum bun în continuare, multă sănătate și nu vă vom dezamăgi, cel puțin noi lugojenii. Vă mulțumim că ați venit în mijlocul nostru și, într-adevăr, ne-ați deschis încă o dată poarta speranței. Gata, mă, că te-a făcut. Sandule, mai lasă-și pe alții. Mai lasă-și pe alții. Stai liniștit, stai liniștit. Nu. Program de doi. Recunoșteam pe lângă tine, mai
bun. Și Dumnezeu să vă ferească de rele și de toată răutatea celor care vă stau în cale. La revedere! La revedere tuturor, mulțumesc că ați participat. Sunteți ultima mea speranță, tuturor, sper că sunt ultima noastră speranță. La revedere, Dumnezeu! La revedere! Drum bun! Acum unde pleacă? Nu știu.